Milionarul, comedie de Iordan Iovcov, traducere de Atanasie Gospodinov, adaptare radiofonică de Mugur Mardan. Numele orășelului bulgăresc, în care s-au desfășurat cu 4 decenii în urmă întâmplările comediei noastre, n-are importanță. Să presupunem că e situat undeva prin preajma Dunării. Suntem în casa domnului Nicola Maslarski, moșier, candidat în apropiatele alegeri la funcția de primar și, deocamdată, președinte al comitetului școlar. Eu, domnilor, ca fost militar, cum bine știți, am un principiu: mereu în atac, cu sabia într-o mână, cu pușca în alta și cu grenada în cealaltă. Așa am fost întotdeauna. Cine este în atac înseamnă că înaintează, și cine înaintează nu dă înapoi. Iar noi, adică urbea noastră, trebuie să înainteze mereu înainte, tot înainte, spre prăpășire. În jurul mesei din sufragerie sunt întruniți câțiva din membrii acestui comitet școlar. Întâi, domnul Bubev, reprezentant al opoziției, bătăios și plin de principii. Mofturi, mofturi, mofturi! Am zis mofturi! Toate astea sunt manevre de ale guvernului, praf în ochii alegătorilor. Dar, din fericire, mai suntem și noi aici, opoziția, care știm să ne închidem ochii la timp alegătorilor, ca să nu ne intre praful aruncat de domnul de la guvern. Mai e și domnul Kochicikov, pensionar, încă verde, însuflețit mereu de mari proiecte. Dați-mi mie acolo niște capital și ați vedea ce înfloritor ar deveni orașul nostru. Aș deschide, dragii mei, nici nu ghiciți ce, o fabrică de lumânări. Nimic mai minunat. De lumânări are omul nevoie, nu-i așa, în copilărie, la botez, și mai încolo la tinerețe, la nuntă, adică, și mai târziu, pardon, la mormântare, dar n-ai ce face, fără să mai vorbim de parastase și de alte prilejuri, ca grindină, ca trăsnete, când tot omul aprinde o lumânare. Orașul nostru are nevoie de înflorire, iar lumânările... Tânărul domn Liubenov, profesor de muzică, burlac, timid, cu lavalieră și diapazon. La domidola... Pardon, ce-a spus? Nu eram atent, știți? Vă rog să mă iertați. Tocmai eram cu o melodie în gând. Precum și două profesoare, Fanca și Cristina, celibatare, dar în permanentă căutare de eventual candidați la însurătoare. Mai ales că amândouă sunt trecute binișor de ingrata vârstă de 30 și ceva de ani. Vai, ce spiritual! Dacă am îndrăzniți! Noi ca domnișoare n-am putea admite. Adică, sigur, de ce nu? Vai, dar ce tânăr bine crescut! Și ce dacă e cam gras? Dar nu-i deloc gras. Ce 99 de kilograme nu e prea mult. Mai este așteptat și domnul Ciuncev, tânărul și elegantul funcționar al băncii din mica urbe provincială. Dar pentru că întârzie, cred că am putea începe fără el. Mai ales că aceasta este și părerea domnului Maslarski. Eu zic să începem, domnul. Așa, poftiți mai aproape, vă rog. Hai, nene Tasculeci, dragă Bubev, lăsați ziarele odată. Domnișoară Fance, domnișoară Cristina, poftiți, vă rog, mai aproape. Luați loc și să începem. Cum? Fără Ciunce? Ce să-l mai așteptăm? Cine știe pe unde cască gura? Nu-l cunosc eu. Ne descurcăm noi și fără el. Dar poftiți, vă rog, domnișoară Fanca, lângă mine. Așa, și dumneata, domnișoară Cristina, aici. Dumneata, domnule Liubenov, colo. Mersi. Hai, Bubev, hai, nene Tascule, lăsați ziarele. Mofturi, mofturi, mofturi. Mă rog, poftim. Ai văzut ce scrie la gazetă? Mofturi, fleacuri. Cum mofturi, Bubev? Care fleacuri? Păi dacă scrie aici, nu vezi? Ascultă-mă pe mine, mofturi, asta e. Atâta vreme cât Europa... Da, mai lăsați politica, domnilor, și Europa, că avem alte treburi acum. Și să trecem direct la subiect, că eu, mă știți că am fost militar. Nu-mi place vorbăria. Scurt,
drept la țintă. Da, domnilor. Și micul nostru orășel de provincie a început să sune goarnă. Ai luat-o razna? Pardon, eu știți tot cu gândul la militarie, obișnuit să vorbesc în fața frontului. Vreau să spun că și orășelul nostru începe să se trezească. Da, domnilor, câteva tinere și simpatice domnișoară, precum și câțiva cavaleri din buna societate, juninimea noastră de aur, ca să zic așa, pe care au botezat-o Cavalul. Ce nume splendid, domnilor, și ce frumos sună Cavalul. Parcă-l și auzi. Eu, domnilor, în calitatea mea de președinte al comitetului școlar... Mofturi! Pardon? Am spus mofturi! Vă rog, nu întrerupeți, vă rog. Da, mulțumesc. Cum spuneam, eu, în calitate de președinte al comitetului școlar, îmbrățișez cu toată căldura această idee. O aplaud, ba chiar o aprob, pentru că muzica, domnilor, e ceva măreț. Muzica îl inobilează pe om. Nu-i așa, domnule dumneata, care ești profesor de muzică, un artist, nu-i așa? Muzica îl înflăcărează pe om, îl înalță, ca să zic așa. O știu din proprie experiență, domnilor. Pe când eram militar și mă întorceam seara cu trupa de la instrucție, aveam obiceiul să ordon, cum eram călare: Escadron! Cu cântec înainte! Arș! Și răcâneau flăcăii, domnilor, de-mi creștea inima și adunau lumea pe la porți. Nu numai oamenii, domnilor, nu, dar până și cai. Cai, domnilor, care, precum știți, sunt niște animale. Până și ei începeau să tresară de parcă ar fi dansat, ca zic așa. Ah, domnilor, muzica e ceva, cum să spun, ceva care... De aceea eu, în calitate de președinte al comitetului școlar, ca să zic așa... Mofturi. Ascultă, Bubef, poți fi dumneata reprezentantul opoziției în comitetul școlar, dar văd că vrei să rămâi în opoziție până în pânzile albe. Uite și dumneata măcar o dată, că ai în față un om al guvernului și lasă politica, domnule. Eu nu fac politică acum. Dar zic că n-are ce căuta comitetul școlar în treaba asta. Societatea dumneavoastră, Cavalul, este o treabă particulară. Atunci de ce ai mai venit la ședința comitetului școlar? Că doar știai despre ce o să fie vorba. Sigur, de ce ai mai venit dacă comitetul școlar n-are ce căuta în treaba asta cu societatea Cavalul? Nici n-am venit aici în calitate de membru al comitetului școlar. Și nici nu veneam deloc, așa să știți. Dar de când se tot vorbește în târgul nostru de societatea asta muzicală, fiii m-a nebunit de tot. A nebunit-o și pe maică-sa. Iar maică-sa m-a nebunit pe mine. Asta e. De-aia am venit. Nu ca membru în comitetul școlar, ci ca tată. Cum adică, domnule Buve? Da, domnișoară Cristina, ca tată. Să-mi spun adică părerea și eu, dacă e vorba să mă întrebați și pe mine. Ca un tată ce sunt, și ca părinte grijuliu, cu fată mare, aproape de măritată. Asta e. Foarte bine spus. Ca un tată și ca un părinte. Are dreptate, Bubev. Mulțumesc. Sigur, da, suntem părinți și... Și din moment ce e vorba să le trimitem copiii, sau mai bine zis fetele noastre, vreau să știu ce e cu societatea asta, ce rost are, ce hram poartă. De asta am venit aici. Sunt și eu exact de aceeași părere cu Bubev. Să ni se spună scopul țelului pe care îl are societatea Cavalul. În ce scop? Păi nu vi s-a spus. Societate muzicală. Lasă, domnișoară, nu-i nimic. Dumnealor doresc să li se spună scopul Cavalului. Vi-l spun, domnilor, vi-l spun. Da. Domnilor, scopul Cavalului este, ca să zic așa, un scop măreț, un scop nobil, domnilor. Iarăși mofturi. Pardon, aveți puțină răbdare. Iată, domnul Liubenov, talentatul și apreciatul nostru profesor de muzică care va dirija chiar corul societății, o să vă explice mai bine scopul Cavalului, care, ca să zic așa, aveți cuvântul, domnule Liubenov. Ați explicat dumneavoastră, domnule Maslarski, cât se poate de limpede. Ce să mai explice și dumneavoastră? Nu, domnișoară Fanca, lasă-l și pe dumnealui. Spune, domnule Liubenov. Da. Pardon, știți obișnuința. Vă zic că scopul societății Cavalul este să dezgroape un tezaur de mare preț.
O comoară care... Mofturi! Ce comoară, domnule? Banii sunt comoară! Da, pardon. Scopul, corul societății va da concerte care, în sfârșit, o atmosferă de apropiere, cum să zic... Mofturi și palavre, ce-mi tot îndrugi. Pardon, dumnealui îți explică doar scopul. Ba, astea-s povești, nu mă interesează. Am spus, dacă e vorba să ne trimitem acolo copiii, vreau să știu, adică vrem să știm cu cine se vor întâlni acolo, ce persoane vor intra în acest caval al dumneavoastră. Asta să-mi spuneți mie. Exact, bravo, Bubev, să ni se spună cine vor fi membrii societății. Poftim acum alta, ne pierdem vremea degeaba. Nu, domnișoară Cristina, au dreptate, domnule Lubenov, fii drăguț, ai lista cu membrii societății. Citește-o, te rog. Pardon, cu plăcere. Mai întâi avem pe... cu cine să încep? Cu Duduili sau cu... Nu mă interesează cu conetul. Citește, domnii! Numele lor mă interesează. Da. Primul pe listă... E chiar domnul Iubenov. Se aprobă. Mai departe. Da, mersi. Vă zic că mai departe, Da. Termină, domnule, odată cu furculița aia, că mă scoți din salite. Pardon, obișnuința, știți. Mai departe. Iosif Ciuncev, funcționar de bancă. Se aprobă. Dumneata, domnule Bubev, ai ceva de zis? De Ciuncev? Nu. Cu alte cuvinte, se aprobă. Bun, mai departe. Da, mai departe. Nicola Sapunciev, avocat. Bun băiat, tânăr, dar dezghețat și capabil. Pledează numai de un an, dar s-a și umplut de bani, domnule. Sigur, se aprobă. Zi mai departe. Ivan Mandovski, agronom. Cum? Și ăsta? E prea gras. Dar de unde mi se pare? Și apoi ce are a face? Dacă vă spun, eram de față când s-a cântărit de Sfântul Gheorghe. 99 de kilograme. Ce are a face? E totuși băiat drăguț, manierat. Sigur. Și apoi în muzică, știți? Omul gras are valoare, ca zic așa, are volum, domnule, bojoci. Se aprobă. Mai departe. Da. Doctor Hristo Condov. Care? Veterinarul? Nu se aprobă. De ce? Ba, eu zic că se aprobă, doctorul e tânăr inteligent. Mie nu-mi place. Nici mie. E un încânfat. Nu se uită la niciuna din noi. Da, știe numai să ironizeze. Dumnealui nu e provincial. De fapt, dacă îmi dați voie, părerile noastre despre domnul doctor Condov sunt împărțite. Unii sunt pentru, alții contra. Eu personal cred că doctorul nu prea e muzical. N-are voce, n-are. Nu, domnilor, ce mai atâta vorbă? Nu se aprobă. De 2 luni de când s-a pripășit în orașul nostru, n-a reușit să câștige simpatia nimănui. Nevastă mea cel puțin nici să nu-l vadă în ochi. Un pârlit. Și să mai uită și după fetele de familie bună. Păi parcă chiar fata dumitale, Evgenia. Ce cu ea? Evgenia mea nu se uită după de-al de ăștia. I-am și spus-o la murit, fetițo, să nu te prind cu doctorul ăsta de dobitoace, că... Și am și trimis-o la moșie, ca să scap de obrăznicia acestui domnișor. Astea-s chestii personale. Eu susțin ca doctorul să fie primit. Și eu mă opun. Păi dumneavoastră știți, domnilor, că sunt și plângeri împotriva dumnealui. Să plâng lăptarii, brânzarii și măcelarii pe capete. Ia nenorocii, le face procese, le confiscă marfa. Păi se poate? Doctorul e veterinar și procedează legal. Eu insist să fie primit. Ascultă, domnule, toate au o margine, știi? Mai ales răbdarea mea. Dumneata nu înțelegi că nu se poate, că nevastă mea... Ce dragă, nu înțelegi? M-a pus să-i trimit vorbă că dacă îl mai prind, că cască gura la geamurile mele, ies într-o seară cu sabia, cum mai am de când eram militar și îl fac bucăți. Așa i-am spus, domnule. Firește, nu personal, pentru un prieten de-al meu, dar mai poate fi primit în societatea cavalul? Dacă așa stau lucrurile, sigur că nu. Nu primim. Gata, s-a terminat. Mai departe. Bine, o să vedem noi. Mă rog, treaba dumitale. Mai departe, domnule Lubenov. Da.
Da, sigur. La... Dar de ce faci, domnule, iar începi? Da, mă scuzați, mă gândeam și muzica te fură. Da, așa e muzica. Da. Da, citește mai departe. Da. Mihail Hagi Dimitrov, student. Ăsta cine mai e? Băiatul lui Hagi Dimiter, negustorul de cherestea. Al negustorului? Bun, să aprobă, bun. Domnilor, o veste extraordinară. Ce veste, domnule Ciuncev? Unde ai întârziat atâta? Când veți afla ce s-a întâmplat? Dar spune odată, Ciuncev, nu ne mai fierbe atât. Da, spun. Dar rămâne între noi, să nu se spună într-o zi că divulg secretele băncii că... Bine, domnule, bine, hai, spune. Astăzi s-au primit la bancă 3.700.000 de leva. O ladă de bani. O ladă de bani? Exact. Și pe numele cui credeți? Pe numele doctorului Hristo Condov. Care doctor Hristo Condov? Da, veterinarul. Da, se poate. Mi-a spus-o chiar directorul. E vorba de o moștenire. Și în momentul de față știe tot orașul. Dar... Ești sigur? Să nu fie vreo greșeală? Dar de unde? Nici o greșeală. Vorba aia, îl trimiți în pădure să-l mănânce orșii și el îți vine cu 2 orși în spate. Să fie, dar știu cum curcare. Vorba este cu Modrege. Asta e cu Modrege. Domnul, am o idee. Care? Eu îl propun pe doctorul Hristo Condov membru. Adică nu, ce membru? Nu, domnilor, președinte. Nu, ba chiar președinte de onoare al societății Caval. Nu se poate! Eu nu aprob! Treaba dumitare. Majoritatea hotărăște. Protestez cu indignare! Asta e politicianism murdar! Adineauri, nu-l voiați niciunul ca să-l primiți acum cu brațele deschise. Cu alte cuvinte, hai să-l atragem cu ai noștri care parale. Eu nu pot tolera astfel de tertipuri. Am plecat și vă las sănătoși cu cavalul vostru cu toate. Ce caragios, să nu înțeleagă că aici e vorba de ceva cu mult mai serios, domnilor. Un om bogat, milionar, este oricând folositor societății. Poate, ca să zic așa, donează ceva pentru biserică, pentru școală. Dar nu numai atât, doctorul Condov e un cavaler prezentabil, chiar cel mai prezentabil din oraș. Elegant, manierat. Și eu cred că are și ceva gras. Nu se poate să n-aibă. Și vocea lui? Mai e vorbă, 3.700.000. Este bănet, nu glumă. Păi un om cu atâția bani, cum să n-aibă și voce? Bine că ne-am îndreptat greșeală. Uitați-vă! Uitați-vă pe fereastră! Trece doctorul pe stradă! Cheamă repede încoace! Ce doctor? Nu, mai bine lăsați-mă pe mine. Deschide. Doctore! Da, dumneata, vină puțin să spun ceva foarte important. Intră prin curte, da, și ia la dreapta. Mă duc eu să-i arăt pe unde să intre. Du-te, domnișoară, arată-i drumul și atâl încoace. Așa, ce bun obicei să treacă pe strada mea, deși se cam codea să intre. Să vede că l-am cam speriat cu sabia aia mea. Am glumit și eu, da. Acum, domnilor, vă rog cât mai amabil cu doctorul. Și mai ales, nu știți nimic, nici o vorbă despre milioane. Se poate, dom'le, ce suntem copii? Iată și pe domnul doctor Condov. Doctore, ce plăcere, poftim, fii binevenit. Mulțumesc, vă salut, domnilor, sărut mâinile, domnișoară. Felicitările noastre, doctore, felicitările noastre. Felicitări, nu înțeleg, pentru ce? Ai fost ales, Adriar, președinte de onoare al societății noastre muzicale Cavalul. Felicitările mele. Bine, dar nu văd de ce. Profesiunea mea nu are nicio legătură cu Dar nu e vorba numai de muzică, doctore. Din societatea Cavalul face parte, ca zic așa, lumea cea mai selectă din orașul nostru. Domnișoara Fanca, domnișoara Cristina. Și domnișoara Evgenia Maslarski. Da, și fiica mea, sigur, și alte domnișoare și cavaleri, crema societății, dragă doctore. De aceea am fost sigur că ai să primești. Cine altul putea fi președintele nostru? Nu-i așa că primești, doctore? Nu știu ce să... În sfârșit, dacă insistați atâta, primesc. Bravo,
trăiască președintele, trăiască doctorul! Vă mulțumesc, zău, prea multă cinste. Gata, să nu mai vorbim despre asta. Mai bine să udăm evenimentul cu un păhărel de vin. Da. Ușoarele vor fi atât de drăguțe să-mi dea o mână de ajutor. Vinul e în bufet, paharele tot acolo. Pe mine o să mă scuzați că mă descurc mai greu singur. Da, unde-i plecată, doamna Maslarski? La moșie de câteva zile. Dar Evgenia. Da, și fiica mea e tot acolo, știi, doctore, nu de alta, dar așa, ca să mai schimbi aerul, e mai răcoros acolo. Da, sigur. Aveți o moșie frumoasă după câte am auzit, domnule Maslarski. Da, ce e drept. Eu, doctore, știi, am fost militar, acum sunt agricultor. Brazda și paloșul, s-ar spune. Asta e diviza mea. Moșie e frumoasă și unde mai pui, că nici nu e prea departe, la un ceas de drum de oraș. Dai o fugă când vrei. Serviți, vă rog, domnilor. Iată, domnule Lupenov. Luați loc, vă rog, și să ciocnim un pahar în cinstea doctorului Condov, președintele societății noastre. Așa. Să trăiești, doctore. Mulțumesc, asemenea, și dumneavoastră, domnilor, în sănătatea domnișoarelor. Să trăiești, doctore. Așa, și acum să mai stăm și jos, că am obosit. Da. Ce zi, domnilor, ce zi! Ai citit ziarele de azi dimineață, doctore? Ai văzut ce e în Parlament? Iar se bat. Ăsta e pericol mare. Dacă se întinde bătălia și la noi. Ce zici, doctore? Mai lasă-ne, neneptascule, în pace cu pericolul dumitale. Știți că și eu am descoperit aici în oraș un fel de pericol și încă destul de serios. Cum așa? Ce pericol? Vrei să ne sperii? Nu, e ceva destul de serios. Am făcut analiza câtorva cișmere și am găsit vreo 2 cu apa infectată din cauza conductelor care sunt sparte. Dacă nu sunt reparate curând, poate deveni grav. Nu mai spune. Bine că știu, mâine țin primul meu discurs electoral, știi, îmi pun candidatura la primărie. Să vezi ce am să-i dau în cap primarului cu cișmerele astea și cu conducta aia spartă. Bine că mi-ai spus. În orice caz, te felicit, doctore, văd că te ocupi. Ești un adevărat om de știință. Mulțumesc, domnule Maslarski, sunt prea multe laude. Da, de unde? Nu spun decât adevărul. Muncește, doctore. Muncește pentru știință, dar să nu uiți nici de cavalul nostru, care trebuie să prospere și să înflorească. Cu un astfel de președinte, nici nu se poate altfel. Numai de n-am pățit și cu cavalul ce am pățit cu ailalta societatea noastră de pe vremuri. Care e societatea, neneptascule? Ce uita, domnule, aia franțuzească. Cum? Ați avut o societate franțuzească? De mult? Când eram tineri, cei drepte cam multișor de atunci, făcusem noi o societate la langue française. Știți, francesa era pe atunci la modă. Parlez-vous français? Comment ça va? Qu'est-ce que vous connaissez comme ça? Ai, ce surpriză, domnule Cochicico! Îl auzi, doctore, îl auzi cum vorbește franțuzește? Nici nu mi-am închipuit. Mersi. Le-am mai uitat de atunci. Și cum spuneam, făcurăm noi societatea și ce credeți că s-a ales din ea? La o săptămână numai de la înființare fac o nunta o pereche. Nu mai spune, interesant. Cum dintre membrii societății s-au căsătorit? Păi ce vă tot mirați atâta? După alte 2 săptămâni încă o pereche și după aia încă 2. Că până în cele din urmă n-a mai rămas din societate decât firma și amintirea. Și să se întâmple oare același lucru cu cavalul nostru? De ce nu? Dacă o să ne dea exemplu președintele. Vă rog. Și de ce nu? Băiat tânăr, frumos, inteligent? Bogat. Bogat, eu? Nu, milionar. Neneptascule. Ce? Am scăpat. Ce să ne mai cotim? E așa, lasă, doctor, lasă. Vezi că am aflat și noi. Nu te mai veri, doctor. Vorbiți de suma aia modestă de la bancă? În care sumă? Eu sunt de la bancă și nu știu nimic. Nici eu nu înțeleg cum
nu s-a aflat. M-am trezit că mă felicită lumea pe stradă. Ce să-i faci? Un fleac de moștenire din America. Nimica toată. Unde n-am și eu un fleac de ăsta? Nene, Tascule, să nu ne amestecăm în chestii personale. Treaba fiecăruia câți bani are, ce ne privește pe noi. Noi să ne vedem de ale noastre, adică de ale societății. Iar eu și de ale orașului, că de-aia mi-am pus candidatura la primărie. Am un program vast, un program măreț, domnilor. Dar ca să-l realizez, am nevoie mai întâi, adică în alegeri, de sprijinul dumneavoastră. Puteți conta pe noi, domnule Maslavski. Suntem alături de dumneavoastră. Vă mulțumesc. În orașul nostru va începe o eră nouă. Societatea Cavalul este primul pas spre progres. Hai să vezi, doctore, într-o lună, două, toată lumea va cânta. Întregul oraș va cânta, și tineri și bătrâni. Orașul nostru va duce numai într-un cântec. Ce cântec aș mai trage și eu acolo. Ia să-i zicem una, domnilor, în cor și cu toți odată. Pardon. Aici e rolul meu. Pardon. Propun să cântăm Vale, vale și tot vale. Atențiune la ton. La domido la. O clipă, domnule dirijor, să umplem iar paharele. Așa. Și acum să ne golim, ca să avem curaj. Asta face voce, domnule. Atențiune, vă rog. La domido la. 1, 2, 3, 4. Vale, vale, și iar vale, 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 și iar vale, vale, și iar vale, vale, vale. Ce-i asta? Hai, nevastă mea! Doamna Maslavski, ce ne faci? Așa? Avem un safir? Vale? Precum vedeți, doamnă, e plină casa de musafiri. Sunt încântată. Dar de ce v-ați sculat? Stați jos, ori fugiți de mine. Nu, se poate. Dar știți, eram tocmai gata de plecare. Am băgat de seamă cu cântecul înainte. Tinerețe, ce să-i faci? Așa că noi nu vă mai deranjăm, am plecat. Ei, dacă nu vreți să mai stați, sper cel puțin că bărbatul meu a știut cum să vă primească. Se pricepe el să se descurce când rămâne singur. Da, sigur că La revedere, doamnă! Bună ziua, doamnă! La revedere, doamnă Maslavski! Dumneata? La noi în casă? La revedere, dragă doctore, la revedere! Nici nu ți-am spus bună ziua, dragă Dafinco. Ai venit așa, ne așteptam? Da, ca să găsesc aici băutură, musafir, dar ce însemnează asta? Stai să-ți explic. Nimic! Ce-i asta? Care, dragă? Ce-i casa mea? Cârciumă? Dragă, să Nimic? vezi. Cafenea? Berărie? Ei, dacă nu mă lași să-ți explic. Nici o explicație. Nu pot să lipsesc o zi de acasă, că dumnealui face zaiafet. Îmi umple casa de femei și de bețivi. Om bătrân cu părul alb și cu fată de măritat. Dragă, noi am înființat societatea Cavalul și... Puțin îmi pasă de cavale și de cimpoi și de copze. Mie să-mi spui ce căuta pârlitul ăla de doctor veterinar în casa mea. Cum a îndrăznit să-mi calce pragul? 3 milioane. Ce, ești nebun? Ce milioane? 3.700.000 de leva. Nicolai, căpiat sau faci pe nebunul? Nu, dragă, stai să vezi, dar stai odată jos să-ți explic. Poftim. Stai jos. Noi tocmai ne adunasem să înființăm Cavalul. Când vine în goană Ciuncev și ne spune că s-au primit la bancă 3.700.000 de leva pe numele doctorului Cristo Condov. Care doctor Cristo Condov? Exact așa am întrebat și eu, dar unul singur, e veterinarul. Nu, nebunii, nu se poate. Exact așa am spus și eu. eu. Slăbește-mă odată cu ce ai spus tu. Ce a spus Ciuncev? Ce să mai spun? Asta e. Doctorului Condov i-a picat o moștenire din America. Știe tot orașul și a recunoscut și el aici, adineauri. Și eu care îl credeam împârlit? De-aia se lipiseră așa femeile alea de el. Care femei? Păi alea două pe care le-am găsit aici cu voi. Pațachinele alea nemăritate. N-ai văzut cum îl luaseră? Una din dreapta și cealaltă din stânga. În sfârșit, ce ai de gând să faci? Eu?
Eu, în calitate de președinte al comitetului școlar, mă gândeam să mă dau binișor pe lângă el și poate că reușesc să scot ceva de la el pentru școală și pentru bibliotecă. Ei, nu că ești nebun. Dar ce e capul, tărâțe? De ce, da, fiindcă? Dar cum de cine, picopsitule? Dar tu n-ai copii, n-ai fată de măritat? La ea nu te-ai gândit? Puh, așa e, domnule, nici nu mi-a dat prin cap. Păi sigur! Mă rog, ce dacă ai o prăpădită de moșie? Crezi că mai strică una? Ei, vie nu-i trebuie un bărbat bogat? Și că încolo tu l-ai lăsat să plece. Eu, tu l-ai gonit. Ei, și tu nu puteai să-l oprești? De nimic nu ești în stare. Prostule, capsomanule. Da, fiindcă mă jignești. Lasă asta acum. Mă rog, ce ne facem? Au să se repeadă toate muierile târgului pe capul lui și au să-l înghită cu milioane cu tot. Cine nu l-ar vrea de ginere sau de bărbat? Așa, dar nu scap eu din mână. Să știu de bine că... Mă rog, dar ce eu n-am fată de măritat? Și unde mai pui că pe Evgenia mi-au și place? Altfel de ce ar fi dat târcoale? Și tu ce-mi stai ca o mămâie în mijlocul casei? Du-te, pleacă, aleargă! Unde să mă Nu duc, știu unde te taie capul. În oraș, la cafenea, la bancă, umblă, întreabă, descoase și tu. Vezi ce e cu banii și cine mai umblă după el. Află tot ce se poate afla. Dar pleacă odată să nu-ți o iei alții. Hai, dragă, nu... Eu mă duc în altă parte. Știu eu ce am de făcut. Să creadă ele că las pe mâna lor. Nici moartă! Unde a plecat doamna Maslarski, nu o să vă spun, pentru că e secret. Dar doctorul veterinar își cam pierduse liniștea. Luat pe sus de noi săi prieteni, fusese nevoit să stea până aproape de ziua la berărie, de unde se întorsese acasă cu o strașnică durere de cap și cu gura amară. Se culcase îmbrăcat și se trezise buimac spre prânz, deranjat de nenea Tascu Cochicicov, pensionarul, care venise să-i propună, prietenește, se înțelege, o afacere strașnică. Iartă-mă, te rog, n-am dormit toată noaptea și n-am înțeles prea bine despre ce afacere e vorba. O afacere strașnică. Dar mai întâi spune-mi, te-ai gândit ce să faci cu banii? Care bani? Bună glumă, care bani? Milioanele. Da, milioanele. Deocamdată nu m-am gândit. Cred că am să împart o parte la săraci. Bună glumă, la săraci. Și restul? Restul? Știu eu. Cu restul o să fac, să zicem, o fabrică. O fabrică? Ce fel de fabrică? O fabrică de oameni. Și topim 10 și scoatem unul, dacă lume. Ce zici? Bună glumă. Auzi, fabrică de oameni. Ești pus pe glume, doctore. Fabrică de oameni. Da, bună. Da, ia, hai acum să vorbim serios. Aici, în județul nostru, se poate câștiga o groază de bani. Păi n-am destui. Destui? Destui n-are nimeni niciodată. Și știi cu ce anume se pot câștiga banii ăștia? Cu o fabrică de ulei. De ulei vegetal. Zău? Și de ce tocmai vegetal? Pentru că rentează, doctore. Uleiul trebuie la orice. La mâncare de dulce, la mâncare de post, la salată, la prăjituri, la candelă, la cimitir, merge la orice. Dumneata cu capitalul și eu cu munca. Hai, bate palma, doctor. Nu era ideea, dar de ce atâta gravă? O să curcă banii, doctore. Că tot omul are nevoie de un de lemn, mai ales dacă te pui dumneata pe capul măcelarilor și le confisci carnea. Și atunci, ce să mănânce lumea? Verdeață cu un de lemn. Confiscă, doctore, confiscă, nu te lăsa și ne umplem de bani. Hai, bate palma, doctore. Văd că te-ai gândit la toate, domnule Cochicicov. Da, absolut la toate. Până și la etichetele de pe sticle și bidoane. Ulei Taso. Știi, Taso mă cheamă pe mine și seamănă cu ulei Sasso, ăla italianul. Da. Iar pe firma fabricii o să apară numai numele meu, Et Compania.
compania ești dumneata. Dar asta o știm numai noi doi. V-ați palma, doctor. Să mai stăm de vorbă, mai discutăm noi. Așa, doctore, să discutăm. Să vii pe la mine să mai discutăm. Chiar că-mi și tot spune fiica mea, Tinca, nu cunoști. Zice, dacă ești prieten cu doctorul, de ce nu-l aduci pe la noi? Zău, doctore, vino pe la noi. Mai o cafeluță, mai o dulceață, mai discutăm. Știi, a făcut Tincuța mea o dulceață de coacăze strașnică. Zău, vino să mai discutăm. Bine, eu să vin. Bravo. Dar știi, nicio vorbă nimănui. Și mai ales lui Maslarski. Mie prieten, dar are o gură să te ferească Dumnezeu. Și un lăudăros minte de îngheața apele. Zice că a fost militar, pe dracu, el și militar. În armată a fost sergent la cavalerie. Iar sabia cu care se tot laudă i-a rămas de pe când era administrator de plasă. Un pârlit de administrator de plasă. Dar așa era pe atunci. Purtau sabie la sărbători naționale. Moșie oare de la nevastă să... Dar nu mă interesează, dragul meu. Nu, sigur că nu, dar ca să știi. Altfel mi-e prieten. Eu te las, că poate mai ai treabă, te duci pe la bancă, mai știu eu. Doctore, dar geamul de ce nu-l deschizi? Să mai intru un pic de aer curat, că e o vreme afară, doctore. Nu, stai, lasă că ți-l deschid eu. Aoleu, vine Fărgova la dumneata. Cine? Doamna Fărgova, cea mai strașnică guriță din tot târgul. Intră pe poartă. Ce fi vrem cu dumneata? Poate eu fi dat molima în găini. Poate, știu eu. În orice caz, eu am plecat. Mie nu-mi place să stau de vorbă cu ea, știi? Prea te trage de limbă. Da. E voi, doctore? E voi? Am văzut fereastra deschisă și am intrat. Dar nu erai singur. Nu te deranjezi? Nu, doamnă Fărgova. Domnul Cochicică tocmai se pregătea să plece ca să mă lase să lucrez. Sunt foarte ocupat, știți? Dar mai lasă, doctorii, ocupațiile și nu mai lucra atâta, că ești tânăr și mai ai timp. Pe mine vă rog să mă scuzați. La revedere. Sărut mâinile, doamna Fărgova. La revedere. Te conduc. La revedere. Lăsați, doctore, ca să... Bine că s-a dus. N-aș fi putut vorbi de față cu el, că e o gură spartă. Nu că aș avea ceva deosebit să-ți spun, dar... știi de ce am venit? Ca să spun că am înscris-o pe fiică mea, pe Mica. O cunoști, nu-i așa? Drăguța de ea. Am înscris-o, zic, în societatea Cavalul. Când am auzit că dumneata ești președinte, mi-am spus, e o societate într-adevăr selectă, știi? Și am și înscris-o, să vezi ce fericită e. Acum mă așteaptă la băcănia din centru ca să trec să o iau, pentru că plecăm la vie. De-aia am și venit, doctore. Pentru o consultație? Vi s-au îmbolnăvit găinile? Nu. Se poate să fiu așa de interesată? Nu, venisem să te iau cu noi la vie. S-au copt cireșele. Avem atâtea, nici nu se mai văd frunzele de atâtea cireși. Hai, doctore, vii. Regret, doamnă, dar am atâta de lucru. Lucru azi, duminică? Sau vrei să te duci la întrunire să asculți discursul lui Maslarski? Nu, n-am timp. Știi, pe Evgenia lor au trimis-o la țară, la moșie, cum zic ei. Săraca, nu știi, nu se simte tocmai bine și îi trebuie aer. Eu cred că e ofticoasă, da. Nu vezi, o țin numai la țară, tușește. Am auzit-o chiar eu. Păcat de tinerețe ei. Când o vezi așa, zici că n-are nimica. Destul de frumușică și când colo... Domnișoara Evgenia este o fată minunată. Da, crezi? În orice caz, păcat că e bolnavă. Și apoi maică-sa Maslarska, ce femeie, zbir, nu alta. Și cu toate astea n-am învățat-o nimic. Evgenia nu e în stare să țină un ac în mână. De gospodărie ce să mai vorbim? Dar nu mă interesează, doamnă Fărgova. Nu, dar știți, pe când mica mea este așa de îndemânatică, la toate se pricepe. Acum vrea să înveți italienește. Auzi că dumneata știi italienește și s-a gândit că ai putea să-i dai niște lecții. Ce zici? N-ai vrea, doctore? Sunt extrem de ocupat, doamnă. Știți, eu mai mult cu animalele. Dacă aș fi mai liber, sigur, m-aș ocupa și cu fiica dumneavoastră, dar așa... Lasă, că ai dumneata și timp liber, ce nu știu eu. Da, aseară unde mi-ai fost? La berărie, cu niște prieteni. Da? Nu mai între bărbați? Nu, au fost și două domnișoare, două profesoare, domnișoara Fanca și domnișoara Cristina. Halal, domnișoare,
Cel puțin pe fandosita aia de Cristina n-am ochi să o văd. O stricată, cu toți bărbații la belărie în fiecare seară în parc, pe întuneric. Ea știe ce-o fi făcând. Să nu mai vorbim, știți că nici nu e chiar așa de tinerică. E aproape de vârsta mea, parol. Peste 35 de ani. Dar nu mă interesează, doamne. Ba da, ar trebui să știi. Astea sunt fetele din orașul nostru. Ca să nu mai vorbim de altele, ca Tinca, podoaba lui Teascu Cochicicov, o leneșă de n-are pereche. Toată ziua stă în vârful patului și se îndoapă și se îndoapă și se îndoapă, de nu-i se mai văd ochii din o sânză. Doamne, dar nici nu o cunosc. Nici o pagubă, pe când eu, doctore, eu am o fată, un trandafir și am crescut-o ferice de cine o luau de nevastă. O să fie o soție ideală. Acum mă așteaptă draga de ea cu minte. Să plecăm la vie. Hai, doctore Zău, hai, doctore, vino cu noi la Cireș. Nu pot, doamnă Fărgova, astăzi nu pot. Da, altă dată, mâine sau păimâine, până nu se trec cireșele. Vii, doctore, nu-i așa? Îmi promiți? Bine, doamnă, bine, vă promit. Vai, cât o să se bucure Mica. Am plecat, doctore, că mă așteaptă. Dar văd că-ți vin niște musafiri. Dar de ce nu închizi fereastra, doctorii, să nu vadă lumea că ești acasă? Poftim, iar n-ai să poți lucra. Sunt o liotă întreagă, profesor de muzică, funcționarul ăla de la bancă și sigur se putea, domnișoarele Fanca și Cristina. Da, domnule Fărgova, sunt membri ai societății Cavalul. Mă rog. Eu am plecat. La revedere, doctore. Și te așteptăm. Poftim. Nu erai singur. Doamna Fârcova. Bună ziua! Bonjour! Dar ce, v-ați sculat? Mai stați! Nu, tocmai plecăm. Mă așteaptă Mica să mergem la vie. Dar pe noi nu ne invitați? Am auzit că aveți o recoltă de cireș. Da, de unde, dragă? Nu s-a făcut niciun bob. La revedere, domnilor, la revedere. Să nu uite, doamne, îmi dați voie să vă conduc? La revedere, doctore. Nu, mersi, doctore. Mersi. Nu s-a făcut niciun bob. Bravo, doctore. Noi te așteptăm la domnișoara Cristina acasă, cum era vorba, iar dumneata nici pomeneală să vii. Te așteptam să vii cu bomboane și cu prăjituri, cum era datoria dumitale. Nu să vină Cristina la dumneata. Se poate una ca asta. Așa se poartă un logodnic. Logodnic? Ce fel de logodnic? Hai, n-am mai necăjit pe Cristina. Nu vezi ce supărată e? Nu scoate o vorbă. Lăsați-l, nu-l vedeți, se iarde de glumă. Ba nu glumesc deloc, dar nu înțeleg la ce faceți aluzie. Nu-i vorba că m-au și zăpăcit vizitele astea cu noaptea în cap și nici capul nu mi-e tocmai limpede. De prea multă fericire, doctor. Lăsați glumă, ajunge. Mai bine să-mi spui ce căuta Fărgova la dumneavoastră. A venit să mă invite la vie, plimbare în familie, la Cireș, cu mămica și cu Mica și să învăț și italienește. Auzi, Cristina, Mica vrea să ia lecții de la domnul doctor. Îmi dați voie să vă spun și eu ceva. A venit să se înscrie și la Cavalul, dar am impresia că nu prea e muzicală. Zice că știe să cânte la gitară. E cu ochi și cu sprâncene. Cred că ai înțeles, doctore, ce urmărește Fărgova. Cu toate că nu m-aș mira să-i fi promis că te duci la vie. Ba nu, am refuzat-o. Nu mi-e poftă de Cireș și nici de lecții de italiană cu Mica dumnei. Foarte frumos din partea dumitare, doctorii. Nici nu s-ar fi cuvenit, doar nu mai ești liber. Cum nu sunt liber? Dar tocmai fiindcă sunt liber am refuzat. Nu-mi plac glumele dumitale astăzi. Și să știi că mă supăr. De ce? Mă supăr serios. Dar n-am primit invitație pentru că aveam de gând să ies azi afară în oraș, către Alia Nife. Așa, către moșia lui Maslarski. Poate vrei să-i faci o vizită Evgenie. De ce nu, domnișoara Evgenie este o fată care mărturisesc că îmi place să-i fac curte. Asta nu mai e glumă și întrece orice măsură. Domnișoara Cristina, nu înțeleg ieșirea dumitare. Nu înțelegi? Dar asta, al cui este inelul ăsta din degetul meu? Sau nici asta nu înțelegi? Inelul meu în degetul dumitare? Chiar că nu înțeleg. Nu înțelegi, dar inelul pe care l-ai în deget, al cui? Nu-i al meu? Ce înseamnă schimbul ăsta de inele? Așa e, dar cum s-a întâmplat?
Nu, e o farsă. Ei, asta-i prea de tot. Dar ce naiba, doctore? Ai uitat ori te faci că ai uitat. Dacă vrei, ți-amintim noi. Ce anume? Nu înțeleg. Cum, doctore? Nu mai ții minte ce ai făcut azi noapte la berărie după ce au plecat ceilalți clienți și am rămas numai noi? Ba da, am pus capul pe masă și am adormit. Nu, asta a fost mult mai târziu. Înainte de asta însă, te-ai așezat lângă domnișoara Cristina, i-ai spus că o iubești la nebunie, până dincolo de mormânt, ți-ai scos inelul din deget și l-ai pus ei. Ea ți l-a dat pe al ei emoționată și apoi te-ai urcat pe masă și ai declarat solemn că în fața lui Dumnezeu și a oamenilor ești logodit cu domnișoara Cristina. Am făcut eu așa ceva? Da. Nu se poate. Îl auziți? Ingratul! A compromis! Leșin! Și-abia, după asta ai adormit cu capul pe masă. Dacă vrei, poate să spună și Lubenov. Și după Vanca, nu e așa, nu? Sigur, așa a fost, Am mai băut un rând pe chestia asta, știi? Am cântat și un mulți ani trăiască, nu țin minte? Mulți ani trăiască. Domnilor, vă rog să mă credeți că nu mi-amintesc nimic. Nu zic, poate să fi făcut așa ceva. Poate, dar băusem cam mult și probabil că am făcut-o în glumă. Sfârșește odată! Crede-mă, domnișoare, a fost o glumă, mai exact o prostie. O prostie săvârșită sub influența vinului, a beției, dacă vrei. Te rog să mă ierți și să-mi dai inelul înapoi. Iată-l și pe al dumitale, poftim. Dumneata, vorbești serios? Da, foarte serios. Serios? Cum serios? Da? Asta înseamnă că tot ce mi-ai spus e o minciună? Că mă iubești e o minciună? Că mi-ai dat inelul e o minciună? Că suntem locodiți? Tot minciună? Nu se poate! Ar fi groaznic! Doctore, spune că glumești. Glumești, nu-i așa, doctore? Nu, glumesc deloc, dă-mi, te rog, inelul înapoi. Inelul? Mai bine mi-ai luat viața. Hai să mai ai pe conștiință toată viața. Vino, dragă, vino. Mi-e rău, se poate. Așa. Ușurel, culcă-te. Așa. Nu, lăsați-o în pace, lăsați-o. Stai culcată aici, stai culcată pe canapea, Cristina. Așa, dragă, și liniștește-te. Așa, închide ochișori, închide așa și odihnește-te puțin. Hai, o să-ți facă bine, așa. Acum lăsați-o că-i trece. Plecați de lângă ea. Du-te, Ciungev, du-te. Și dumneata, Lubenov. Hai, doctore, hai. Hai să trecem lângă fereastră. Să o lăsăm să doarmă puțin. Da, ai dreptate, să o lăsăm. Cred că și-a dormit. Îmi pare rău de tot ce s-a întâmplat, dar nu sunt de vină. Lasă, doctore, nu te mai frământa. Hai, trece. Dar ce cărți multe ai. Nu mă împrumuți și mie? Cu plăcere, domnișoară Franca, dar sunt italienești. Ce-ar face? Poate că mie vrea să-mi dai niște lecții. Ce zici, ei? Doctore, îmi dai? Să-ți dau, domnișoară, de ce să nu-ți dau? Dacă ție atâta... Cum să vei? Și pentru lecții, de câte ori trebuie să viu pe săptămână? Poți să viu la dumneata, doctore? Fiecare zi, dacă vrei. Mâine? Da, mâine, pe la ora... Mai încet. Pe la ce oră? Mai pe seară? Mai pe seară. Acum iau o carte ca să ți-o aduc mâine. Uite pasta. Va să zic că ne-am înțeles. Mâine seară. Mulțumesc pentru carte, doctore. Spui că e interesantă. Lasă cartea, n-auzi? Nu-ți cu scutul. Credeai că doarme, credeai că a murit. Intrigantă, îi face ochii dulci. Nerușinatul. Eu? Da, tu ești o nerușinată așa intrigantă. Păi dacă e vorba așa, să spun eu tot. Azi noapte tu i-ai făcut propuneri doctorului, nu el ție. Da, așa este. Și tot tu i-ai schimbat și inelele când i-ai văzut că abia să mai țin pe picioare. Dacă nu faci tu omor, să știi. Lasă-mă în pace. O auziți? Nu-i convine. Haidem, Ciungem, haidem. Eu nu mai stau nicio clipă lângă o ființă ca asta. Haideți, la revedere, doctore. Și nu uita că eu ți-am deschis ochii. Haidem, Ciungem. Omor, țineți-mă cu omor. Hai să mă botești cu Sila. Vezi să nu ți se oprească milioanele lui în gât. Domnișoara Cristina, liniștește-te. Ajută-mă, te rog. Dați-mi un par cu apă, dar nu-i noptiere acolo. Te rog, domnișoara, ridică-te, liniștește-te. Liniște, mi se pare că vine cineva. Poate cineva a ușit. Auzi, domnișoara, vine cineva, te rog, ridică-te. Intră. Bună ziua, doctore!
Dar ce la dumneata? Lasă, poftiți, doamnă, poftiți. Lasă, vă rog, dragă Liberă, dă un scaun. Da, cu plăcere. Poftiți, scuzați-mă. Mulțumesc, dar văd că ai musafiri. Și în poartă m-am mai întâlnit cu doi, cu Fanca și cu Ciuncev, care ieșeau la braț grăbiți nevoie mare și gata să dea peste mine. Nici bună ziua nu mi-au dat. Probabil din greșeală, dar nu v-au și văzut. Ba, din adins, doctore, dintr-o adins. Cunosc eu tineretul ăsta mai bine ca dumneata, care ești de puțină vreme în orașul nostru. Dar poftim, nu vezi? Chiar ești de față, domnișoara Cristina, care nu găsește de cuvință nici să mă salute. De parcă ar aștepta să-i dau eu un timp bună ziua. Vă rog să scuzați, nu se simte bine. Da? Se vede, are ochii roșii. Ce vremuri și ce fete în vizite la un cavaler la ora asta. Cel puțin ți-ai putea aranja un pic părul, domnișoară. N-aveți niciun drept, doamnă, să-mi faceți observație. Sunt majoră și mă privește ce fac. Hai, Lupianov, condumă-te. Da. Bună ziua! Iar dumneata, doctore, gândește-te bine ce faci. Să mergem, Lupianov. Domnișoară! Nu uita că ești profesoară și că soțul meu e președintele comitetului școlar. Puțin îmi pasă. Vă salut. Așa? Mâine va fi dat afară. Învăți o minte. Auzi o brăsnicie nerușinată. Dar ce caută una ca asta la dumneata, doctore? Dar cum o poți primi în casă? Vai, doamnă, dacă știi ce neplăcere am avut. Din cauza ei, nu-i așa? Dar spune, doctor. Să vedeți, aseară am întârziat la berărie ceva mai mult. Cu ea, cu Fanca, cu Ciuncev, cu Lubenov. Am băut cam mult și nu știu cum s-a fi întâmplat, că poate că am făcut o glumă. Dar ce anume, doctor, ce-ai făcut? Zice că am fi schimbat tinerele. În glumă, bineînțeles. Și acum pretinde că suntem logodiți. Cum? Auzi, nerușinată. Nu liniștiți-vă, doamnă, nu s-a întâmplat nimic. Nu s-a întâmplat încă, dar se putea întâmpla. Eu venisem să-ți dau doar un sfat. Dar acum sunt hotărâtă să te salvez. Dar cum să te las pradă unor oameni ca ăștia? Dumneata, ești un om de știință, studiezi la microscop, descoperi microbi. Lasă, că mi-a spus mie bărbatul meu. Nu fi modest. Nu, și ce mi-am zis eu? Uite, un băiat capabil, care are nevoie de liniște, de condiții, de o îngrijire de mamă. Și dumneata n-ai pe nimeni aici. Vă asigur că, doamnă, că nu e nevoie să... Nimic, trebuie să te salvezi. Vii cu mine. Unde, doamnă? La noi acasă. De astăzi înainte o să locuiești la noi, o să ai camera dumitale, o să ai cabinet, o să ai liniște, nu o să mai vină nimeni la dumneata să te deranjeze toată ziua, să te răpească. Cum să mă răpească, doamne? Să te poate fi vorba de așa ceva. Să te răpească științii, vreau să spun. Da. La noi o să ai tot ce-ți trebuie. O să ai liniște, o să ai microscop, o să ai microbi. Iar seara, după munca dumitale de o zi întreagă, ai să ieși să te plimbi cu Evgenia, fiica mea. Cunoști, nu-i așa? Da. E o fată cu minte și liniștită, care nu o să te deranjeze deloc și care o să te însoțească la plimbările dumitale, dar numai ca să nu fii singur. Cu altcineva n-aș lăsa-o, dar cu dumneata. Doamnă, propunerea dumneavoastră este atât de neașteptată, de neobișnuită, încât vă mulțumesc, o să mă mai gândesc. Nu, nimic. Vii cu mine chiar acum. Ce să te mai gândești? Chiar acum. Ia-ți pălăria și hai. Dar gazda mea, lucrurile, hainele, cărți... Aranjez eu toate, vai, dumneata, vii cu mine, haide-mi. Bine, doamnă, dacă țineți atâta, poftim să mergem. Poftiți, doamnă, după dumneavoastră. Nu, doctore. De data asta, dumneata înainte și eu după dumneata. După cum vedeți, doamna Maslarski a izbutit să-l smulgă pe doctorașul nostru din ghearele logotnice sale. A doua zi de dimineață, teribilă femeie, sculându-se cu noaptea în cap, a dat poruncă vizitiului să înhame grabnic cai la trăsură și a plecat din nou spre o destinație necunoscută, cu toate că se pornise o ploaie, potop, nu alta. Acasă, doctorul, uluit încă de toate câte îi se întâmplase, se trezise în atențiile gazdei sale, onorabilul președinte al comitetului școlar.
Și ce alta puteau face doi bărbați siliți să stea în casă pe o vreme de ploaie decât să joace table? Poartă în casă. Cu bătaie, acum să te văd. Extraordinar. Ai intrat și m-ai scos. Acu e acu. Gherlă. Așa, ghinion, n-am mai pomenit. Poftim, te-ai închis. Mi-ai luat-o și pe asta. Mai uscat de azi dimineață. Gata, nu mai joc, m-am plictisit, nu mai pot. Ah, și ușa asta... Lasă ușa, doctore, nu mai încerca degeaba. Suntem încuiați și pace. Mai bine, hai să te mai fac o partidă. Nu mai joc, nu mai am răbdare. De 3 ceasuri stăm încuiați aici ca la pușcărie, cu ușa încuiată pe afară. Nu înțeleg ce poate să însemne asta. O glumă, în orice caz, de prost gust. Un gest intenționat, dar cu ce drept? Liniștește-te, doctore, ți-am mai spus, e o întâmplare, o simplă întâmplare. Dar cum ți-ai putea închipui să ne fi încuia nevastă mea intenționat, se poate? Ascultă-mă pe mine, s-a întâmplat, cine știe, cum o fi întors cheia, așa, din obișnuință și a plecat. Oricum ar fi, nu mai pot. Eu deschid fereastra și sar în stradă. Nu, să nu faci una ca asta, doctore, că mă nenorocești. Ce vrei să te vadă lumea? Pe atât mi-ar mai lipsi acum înainte de alegeri. Mai ai o lecuță de răbdare. Nu știu unde o fi plecat nevastă mea, dar trebuie să se întoarcă și apoi unde să te duci pe ploaia asta? Dar nu înțelegi că am treburi, domnule Marslanski. E încă puțină răbdare, te rog. Stai, coleg, stai să te mai fac o partidă. Zău, uite, îți dau o linie înainte. Știți că sparg ușa. Nu, astâmpără-te, doctore, băi, vrei să-ți găsești pe leaua cu nevastă mea? Să vezi ce tărăboi face pentru o farfurie spartă, dar uite, pentru o ușă, zău, astâmpără-te, ia, stai, uite, ăștia sunt zurcalei de la trăsura noastră. S-au întors nevastă mea, ce spuneam eu? Să mă uit pe fereastră. Da, așa e, a oprit la poartă. Nu e singură, e și cu domnișoara Evgenia. Cu fine? Asta înseamnă că a fost la moșie după ea. Pe ploaia asta. Și mie nu mi-a spus nimic. Tăticule, deschide, tăticule, că am venit. Deschide, de ce te-ai încuiat? M-am încuiat, pe drag. Așa, hai, drag, așa. Hai, intră, față. Bine te-am găsit, tăticule. Dar ce e? Ce te-ai oprit, Evgenia? Te-ai rușinat de chiriașul nostru. Uitasem să spun că avem un chiriaș, pe domn doctor Kondov. Bonjour, doctore, fiica mea Evgenia. Să vă cunoașteți. Numai din vedere, dar n-am avut încă plăcere. Bine, dragă, cum ați venit pe ploaia asta? Ei, e o ploaie ca toate ploile. Și apoi ce, suntem de zahăr să ne topim? Asta ca asta, dar ce ne-ai făcut? Ne-ai încuiat în casă când ai plecat. De 3 ceasuri stăm cu doctorul închiși ca la pușcării. Vai, mamă, cum ai făcut? Dar nu se poate, ce tot vorbești? Ușa era descuiată. Nu, mama, am văzut și eu că era încuiată. Tu să taci? Așa e ușa asta, se înțepenește. Da, așa e, sigur, se înțepenește câteodată. Lăsați, dar nu e nimic, tot n-aveam unde să ies pe ploaia asta. Dar trebuie să vă fiu dat. Da, și tu, dragă, dacă ai văzut că plouă așa tare, de ce nu te-ai întors înapoi? Ce faci? Să mă întorc? Păi de-aia am plecat eu ca să mă întorc? Mă rog, da, deodată tot m-au dat un pic. Și sunt obosită frântă. Așa că o să trec să mă schimb și să mă odihnesc un pic. Evgenio, vrei tu să-i ții puțin de urât doctorului? Că taică tu vine cu mine. Să-i spun ceva. Hai, Nicola, ne scuzi, doctorii, nu așa? Se poate, doamnă, sigur că da, cu plăcere. Da, numai vreo jumătate de oră. Evgenio, voi mai stați de vorbă. Bine, tăticule. Și nu uita, doctore, ca la dumneata acasă. Și vezi să nu se plictisească Evgenia. Hristule, tu, la noi, chiriașul mamei. Iubita mea, precum vezi, s-a întâmplat o minune. Dar cum? Nu înțeleg nimic. O adevărată minune, Evgenio, cam basme. În 2 zile numai am ajuns președintele societății Cavalul, chiriașul vostru și, ținte bine, milionar. Cum milionar?
Ai milioane? Am pe naiba. N-am nicio parachioară, Evgeniu. Atunci ce fel de milionar ești? Stai să vezi. Alaltă, am trecut pe la bancă cu niște treburi mărunte. Vreau să cer un împrumut. Întâmplarea a făcut ca tocmai atunci să sosească vreo 3 milioane și ceva de leva pe numele unui oarecare Hristo Condov, de care nici n-am auzit și cu care, firește, n-am nici în clinici în mânecă. O ciudată potrivire de nume. Prezența mea la bancă a întărit coincidența. Directorul băncii n-a avut de lucru și a făcut o glumă. Și de aici am ieșit milionar. Bine, dar tu de ce ai lăsat să creadă mai departe? La început, când s-au pornit cu felicitările, am protestat și le-am spus că nu e adevărat. Dar nu m-a crezut nimeni. După aceea, situația a început să mă distreze și pe mine. Să-i fi văzut pe toți cum se băteau care mai de care să se dea bine pe lângă mine, să mă invite, să-mi arate dragoste. Așa am ajuns și președinte al cavalului și chiriașul vostru. Aha, și mama? Acum înțeleg? Da, m-am pomenit cu ea la mine acasă. M-a luat pe sus și m-a mutat la voi. Dar cum, ție nu ți-a spus nimic? Nu. A venit Val Vârtej la țară azi dimineață, m-a urcat în trăsură și a strigat vizitiului să dea bice cailor. Și turna cu găleata. Dragă, de ea trebuie să fii plouată, să nu răcești. Nu, am avut coviltirul ridicat, dar mi-a fost frică. Tuna și fulgera îngrozitor. Și cu toată bucuria că mă întorc acasă și că am să te pot vedea din nou, mă gândeam cu groază. Dacă mor acum, nu-l mai văd niciodată. Iubita mea. Nu, Hristule, vai să nu mă săruți. Dacă intră mama pe neașteptate. Și apoi mai e ceva. Dacă află mama că nu ești milionar. Mi-e frică, dragul meu. Ai mințit și o să se descopere. Da, am mințit, dar nu sunt vinovat. Zvonul nu l-am scornit eu. Vina mea e că nu i-am putut face să mă creadă că nu e nimic adevărat și că până la urmă am renunțat. Dar asta numai pentru că mi-am dat seama că în felul acesta mă pot apropia de tine. Eu, amenințat în gura mare de tatăl tău că voi fi dat afară din slujbă și alungat din oraș. Eu care mă ascundeam de maică ta, fiindu-mi interzis să te văd, să-ți scriu sau chiar să trec prin fața casei tale. Dar suferințele mele, surghiunită la țară și bruftuită mereu. Ți-arăt eu ție, doctor, te saturi eu de coate goale. Dacă nu-ți bagi mințile în cap, aici putrezești la moșie. Scumpa de... Iubitul meu, de asta mi-e frică. Ce o să se întâmple când se va descoperi totul? Să nu ne mai gândim, Eugenia. Cine știe cât ține minunea. Să lăsăm lucrurile la voia întâmplării și să fim fericiți că suntem împreună, că suntem alături. Da, sunt fericită, Hristule, așa, în brațele tale. Sărută-mă și spune-mi că mă iubești. Te ador, iubirea mea. Mama! Așa? Bravo, domnule doctor! Vă să zic că așa stau lucrurile. Doamnă... Nici o doamnă! Am văzut tot! Dar cum ai îndrăsnit, domnule? Aici sunt acoperișul meu. Doamnă, recunosc, dar e numai vina mea. Evgenia nu are... Să taci! Acum vorbesc eu. Trebuie să știi, domnule, că mie-mi plac lucrurile limpezi. Mie să-mi spui deschis. O iubești pe fiica mea? Da, doamnă, din toată inima. Și tocmai vreau să... Destul? Nici o vorbă. Dar ție, Evgenio, îți place doctorul? Mie, mama? Nu, bunică-te! Da sau nu? Da, mama! Dacă e așa, pot eu să mă pun contra? Sărutați-vă, copiii, și să vă fie de bine. Hai, sărutați-vă, ce mai așteptați? Doamne. Dacă vă dau eu voie, gata, sunteți logodiți și să vă fie cu noroc. Așa. Și acum pupați-mi mâna. Mamă, mămico, ești tu? Ei, lasă acum. Nicola, unde ești? Aici, dragă, dar ce e? Ce s-a întâmplat? Ei, ce să se întâmple? Porumbiei noștri se iubeau și noi habar n-aveam. Ce zici tu de una ca asta? Nu mai spune. Cine mi-e rău? Doctore, vină în brațele mele și să știi că te-am iubit întotdeauna ca pe un fiu. Și tu, fetița ta? Păi sigur, se putea să nu te smorcăi tu. Ei, gata. Ei, să știi, doctorii, că mie îmi plac lucrurile limpezi, nu-mi plac tărgănerele și nu admit să fiu contrazis. Bine, doamnă. Nici o doamnă? Mamă! Bine, mamă, cum spui dumneata? Așa, bravo. Treceți în camerele voastre și îmbrăcați-vă frumos. Așteptăm musafiri. Da. Când sunteți gata, veniți în salon. S-a înțeles? Da, mămică, am fugit să mă îmbrac. Stai, nu așa. Doctor, ia-ți logodnică la braț. Cu plăcere, mamă. Ei, și tu, mămică. Ei, lasă, nu mai fi așa rușinoasă. Acum e voie. Așa. Ești o mămică dulce de tot. Hai, Hristule. Într-un sfert de oră să fiți gata. Hai, plecați. Ce pereche minunată.
Parcă mă văd cu tine acum. Lasă amintirile că n-avem timp acum. Peste un ceas cu lumina și de seară plecarea în voiajul de nuntă. Așa de repede? Da, ce crezi tu? Să aștepți, să te răgănești, să pună cineva mâna pe el, să-mi sufle de sub nas? Îi cunun și gata! Să turbeze toți de necaz când îl afla. Așa, bravo, amigo! Dar cum facem nunta, așa, pe nepregătit? Să crezi tu, am pregătit eu totul. Tu dormeai dus azi dimineață pe când eu sunt în picioare de la 4. De toate am avut grijă, de roche de mireasă, de lumânări, de naș, de popă. Nu mai spune și de popă? Păi da, i-am spus lui Popa Petri să pregătească hârtiile până la prânz. El de acolo, cofii, copății, că trebuie timp, nimic, i-am zis. Când ți-o-i trimite vorba, te prezinți cu dascălul și cădelnița într-un sfert de oră. După aia m-am dus la primar să-i dea un concediu doctorului. Și l-am poftit și pe el cu nevastă sa. Ei sunt nașii. Tocmai pe adversarul meu politic l-ai găsit. Hodorong tronc, adversar. Mai bine să fiți prieteni. Ai dreptate, dar oricum, ochii lumii. Lasă, lumea o să crape de necaz. 3.700.000, ginere, nu glumă. Păi cu mine se pun ei și Cocicicov cu tinca lui și Fârgova cu mica ei și domnișoara Cristina personal și toată societatea voastră cu cimpaie și copze și domnișoare de măritat. Una e Madame Maslarski. Bravo, amigo. Aoleu, să trimiți slușnica după Popa Petre. Da. Lazarico, n-auzi, fată? Da, cu coarne, iată, vin! Dar unde umbli, toanto, că te strig un ceas? Fugi repede la Popa Petre și spune că e timpul să vie. Și tu vezi să nu cași gura pe drum. Îi fuga înapoi, că avem treabă multă. Vai de mine cu coarne, dar ce treabă aveți cu Popa? Ori faceți drum Parastas? Parastas? De capul tău! Fugi unde te-am trimis și nu mai întreba nimic. N-auzi, idiotă, Parastas. Și tu ce stai cu mâinile în sân când avem atâtea de făcut până de seară? Păi spune-mi ce să fac, dragă. Păi copiii pleacă de seară, așa am hotărât. Cu trenul de 7:15. Au să aibă nevoie de bani. Da, așa e. Și ce să fac? Pune mâna și completează un cec. Întâi pleacă la Varna, de la Varna la Sofia, de acolo mai departe, în Italia sau în Elveția, unde ori vrea. Mă rog, sunt tineri, lasă să vadă lumea. Dar pentru asta o să le trebuiască bani? Da, o să le trebuiască bani destui, dar de ce să le fac eu un cec? N-are ginele destui? Lasă-i să nu ne atingem de ei. 3.700.000 au să rămână suma întreagă. Cifra asta ne-a dus noroc. Da, ai dreptate. Să le fac un cec. Dăm tocul și călimara de pe bufet. Așa. Eu o să scot carnetul de cecuri din sertar. Așa, cât să zicem? Pentru început, cred că o să le ajungă 80.000. După aia vom vedea. 80.000? Dacă zici tu, sau știi ceva? Și 80.000, unde merge mie, treacă și 100. Să-l fac de 100.000, să o coteală rotundă. Bine, fă-l de 100.000, dar fă-l odată. Ei, stai, dragă. Așa. 100.000 leva în cifre și în litere. Semnătura și data. Așa. Cam rotunjoară suma, dar avem încotro. Îi dai cecul doctorului după cununie la felicitări. Că destule o să dea și el după ce se întoarce din voiajul de nuntă. Gata cu coarne, am fost. A zis că vin în 5 minute. Mă duc la bucătărie. Că a zis să pregătesc cărbune aprinși pentru cădeniți. Bine, du-te și după aia să te încalți, că vine lume. Și să spui și tu o probadă curată. Fugi! Aha! Tu uită-te pe fereastră să vezi când vine Popa Petre sau primarul cu nevastă sa. Da, bine, da, fiindcă vine la... Oleu, vine Tascu Conchicicov. Ce ne facem? Nu-i nimic. Îl poftim și pe el la nuntă ca să rămâi aici, să nu poată da sfoară în târg până nu se face cununia. Eu mă duc dincolo, în salon, să pun gramofonul, să cânte muzica, să se cunoască că e nunta. E voie? Da. Bună ziua! Să mă ierți, domnule Maslarski, că te deranjez, dar îl căutam pe doctorul Condov. Am auzit că e în trecere pe la dumneavoastră. Da. E aici.
s-a mutat la noi. S-a mutat la dumneavoastră. Glumiți. Dar asta ce e? Muzică ziua în amiaza mare? Ce, nuntă? Nuntă, Nenetascule, ai ghicit, rămâi și dumneata, te invităm. Ce-ar de glume? Gata, tăticule, uite-mă, sunt frumoasă? Ne stă bine la amândoi? De minune, veniți să vă sărute, tata. Da. Chiar aveți nuntă? Și doctorul generic? Da, Nenetascule, poți să mă feliciți. Te felicit, doctore, te felicit. Să trăiești și... Vezi ce-am vorbit noi doi, uleiul, știi? Vorba rămâne vorbă, nu-i așa? Mai e vorbă, Nenetascule. Numai să ne grăbim până nu află lumea. Ce să afle? Nu glumi așa, Hristule, te rog. Lasă băiatul să glumească, așa, cu curaj, doctore. Eu știi, ca unul care am fost militar, așa sunt învățat. Cu curaj, nu vezi, de 3 zile parcă sunt la atac. Ba înființează societatea ca valul, ba ține discursuri, ba gâte și mai gâte. Atac după atac, ca să zic așa, și poziție după poziție. Te și pricep, domnule. Da, așa sunt eu, cum văd primejdea, mă prind ca praful de pușcă și drept la inamic. Întâi izbesc în centru, pe urmă învălui flancurile și... Eu nu văd capul de trebur și dumnealui ia de strategie. Copii, treceți în salon, că au început să vină musafirii. Verișoarele tari în ghinio, cu 2 cavaleri. Așa și începeți dansul, copii. Poftim și dumneavoastră. Să rămână, mulțumesc. Haide, doctore, să dansăm. Cucoană, întreabă niște oameni de domnul doctor. Zice că izbitele bolnave. Domnul doctor nu e acasă pentru nimeni. Cine știe după ce mai umblă și ea? Dau târcoale nerușinații. Și-a mai întrebat și o domnișoară de dumnealui. Una Cristina a zis că o cheamă profesoară. Să întrebe sănătoasă până-i s-o răci gura. Parta să fie încuiată, nu dai drumul la nimeni decât primarului și popii. Și cheia mi-o aduci mie după aia. Pe au venit cu coană. Cine? Domn primar cu nevastă, după Petre, i-am dus în salon. Și de ce taci proastă? Dă fuga după jar pentru cadelniță. Stai! Ai încuiat poarta? Aha, da, Cucoană, se poate? Dă cheia încoa, așa, fugi! Da, ai dreptate, e mai sigur așa. Știu eu ce fac, nu mai intră și nu mai iese nimeni. Pasărea în colivie, hai să dansăm. Și-au dansat și-au petrecut ca la nuntă. După aceea i-au condus pe tinerii căsătoriți la gară, iar petrecerea a continuat și mai vârtos. Când s-a spart cheful în zori, tot târgul aflase de nunta din casa domnului Maslarski. Dar obloanele au stat trase toată ziua pentru că tata socru avea somnul greu și lung după chef. Și abia a 3-a zi, către amiază, s-a așezat președintele comitetului școlar și cu consoarta dumnealui să pună rânduială în socoteli. Se cam cheltuise ceva bani cu nunta și cu plecarea tinerilor în surăței. Domnul Maslarski trecea în condică socotelele pe care îi le dicta soția și își turna din când în când câte un pahar de sifon. A dracului set. Era și gâtul trebuie spălat după atâta vină. Odată și în soară Maslarski fata și încă cu ce ginere. Dacă nu eram eu. Da, asta așa e. Ai manevrat militarește ca un escadron la atac. Ai trecut peste tot și ai călcat în picioare și ai ieșit victorioasă. Militarește, ascultă-mă pe mine. Eu doar am fost militar și... Termină, domnule, cu gogoșile, că n-are cine să-ți asculte minciunile. Tu și militar, mie îmi spui. Mai bine îi sprăvește de trecut cheltuielile alea la catastif, că m-am speriat câte sunt. O groază de bănet. 100.000 doctorului, alte 5.000 tot lui pentru mărunțișuri, 10.000 evghinii să aibă și ea de buzunar și să nu-i ceară lui bărbat să din prima zi. M-am speriat. Pe urmă lumânări, roiche, băutură, câte
și mai câte. M-am speriat. E de nuntă, scump, dar faci. Când iei ginele milionar. Dar ce nărăv pe el să facă datorii. Pe unde a trecut n-a plătit un sfanț. Chiria pe 2 luni în urmă, 3 costume la croitor, masă la bir pe nu știu câtă vreme. M-am speriat și toți ăștia au venit pe capul meu de dimineață. Le-am plătit obrazul de... E așa sunt milionari, nu se încurcă cu fleacuri. Lasă să adune mai mult și plătesc odată. O fi, mă rog. Dar să le trecem la socoteală. Mai vorbă. E voie? Bună dimineața! Bună, tascule, bună! Ce veșnează? Ce spune târgul? Ce să spună, fierbe? Atâtea întâmplări la dumneavoastră nuntă. În centru a apărut unul cu o mașină nouă, galbenă, zice că e milionar. Acum ăștia nu mai văd decât milionar peste tot. O fi, dar l-am văzut și eu. De azi dimineață, de când a venit, aleargă într-una cu mașina. De la primărie la bancă, de la bancă la hotel, acum e la cofetărie. S-a adunat o lume... Lume prostă, frate. Parcă milionarii umblă așa pe drumuri. Dai de mine. Păi unul singur a fost. Și pe ăla am pus noi mâna. S-a zis. O fi, dar acum stă la masă cu Bobiu și cu Cristina. Și toată cofetăria s-a umplut de lume. Cu Bobiu? Am înțeles atunci ce fel de milionar e ăla. Propaganda electorală de netascule. Vreun agent al opoziției trimis să ne facă concurență. O fi, domne Maslarski, dar lumea zice că... Lumea. Am venit să vă felicit. Domnișoara Fanca, domnul Ciunce, poftiți, vă rog, poftiți. Felicitările noastre, știi? Ne pare foarte rău că nu ne-ați poftit și pe noi la nuntă. S-a făcut totul în grab așa de mare și pe neașteptate și nouă ne pare rău. Conașule, a venit o telegramă. Nu, încoace, trebuie să fie de la copii. Prima telegramă, luna de miere. Ce prima, la fiecare 2 ceasuri primim câte una. Da, e de la ei. Ascultați. Salutări de la mare stop. Suntem fericiți, stop. Mii de sărutări, Evgenia și Hristos, stop. Mii de sărutări. Ce să-i faci? Oameni bogați, toate le dau cu miile. Apropo, știți că mai avem un milionar în oraș? Un străin, unul cu un automobil galben. Când veneam încoace l-am văzut la cofetărie, înconjurat de o mulțime de lume. Era și Madame Furcova cu mica ei și Cristina, că și milionarul ăsta e tânăr. Ce milionar, ce tot trâncănești într-una. Milionar, ăsta n-are paranchioară în buzunar. Milionarii, să cunosc ei. Ba, se pare că e adevărat, domnule Maslarski. A fost pe la bancă, a stat de vorbă cu directorul, a plecat, iar a venit, dar nu știu ce-o fi făcut. În orice caz, mașina aia lui e grozavă. Ce fantozită aia de Cristina. Moț lângă el la masă. N-am ochi să o văd. Ieri când a auzit de nunta doctorului, țipa că se otrăvește, că... Și acum s-o fi văzut. Stătea la masă cu străinul ăla și râdea, să prăpădea de râd. Mai cu poftă am râs eu, cum mi l-am suflat pe doctor. Dar știți că doctorul, ginerele dumneavoastră, și-a scos banii de la bancă. Care bani? Ce bani? Milioanele, cele 3.700.000. I-a scos. I-a scos. Și așa e faina mea, că nu e adevărat. Pardon, mi-a spus chiar casierul. Zice, mi s-a ușurat casa, mă, și-a scos milionarul banii. Extraordinar! Auzi, amigo, auzi ce-au mai scurs. Dar ce lume, domnule, ce lume! Păi ce n-am fi știut noi? Dar păi când era să-i scoată, când și n-a ieșit din casă, omul? Milioanele stau bine ele unde sunt. Sigur, prostei, cum o să le scoată? Eu parcă le și văd cum stau în casa de bani, teancuri, și burdușite. Dacă zici dumneata, sigur, dar mie nu mi-a plăcut cum râdea Cristina la cofetărie. Stătea cu Bobiu și cu străinul și râdea. Râdea într-una. Și când a dat cu ochii de mine, s-a pornit să râdă și mai tare. De-a trebuit să-i dea cineva un pahar cu apă, că altfel leșina.
nerușinata! Lasă-o, nene, tascule, ia cu râsul și noi cu milioanele! O scrisoare, a dus-o poșta! Da, încoace, tot de la copii. E scrisul doctorului. Poftim, vorbeați de milionar. E ăsta care scrie aici e milionar. Ia-i deschide scrisoarea, Nicola, și citește cu glas tare. Să audă și dumnealor ce ne scrie ginele nostru, milionarul. Adevăratul milionar. Da. Citiți, domne Maslarski, vă rugăm. Bine. Dragă mamă și tată, cum să cunoaște buna Cristina? Îmi îngădui să vă numesc așa, cu toate că rândurile acestea au să vă aducă o dezamăgire. Dezamăgire cum adică? Da, citește, omule, mai departe, că spune el. Cred că ați și aflat adevăr, dar trebuie să vă confirm și eu. Da, milioanele... ați auzit? Milioane! Uite cine are milioane! Ei, dar citește, omule, odată! Milioanele de la bancă nu sunt... nu sunt ale mele. Cum ce citești eu acolo, mă? Nici nu știi să citești ca lumea. Dă scrisoarea încoace. O, dragă, uite, citește și tu. Milioanele nu sunt ale mele. Vreau să vă explic de ce. Destul! Nu, asta nu e scrisoarea doctorului. Nu, e o farsă, e o răutate. Dă-mi-o să rup. Nu, doamne, e de la el. Eu am bănuit încă de la cofetărie. Așa spunea și lumea, că milioanele nu sunt ale doctorului. Nu se poate, nu e adevărat. Nu e adevărat. Da-aia râdea Cristina. Râdea de se prăpădea Cristina. Parcă o aud. Să știi că m-a înșelat banditul. Mi-a nenorocit copilul. M-a nenorocit și pe mine. Îl omor. Trebuie să-l aducem înapoi. Telegrafiază-l imediat. Unde să le telegrafiezi? În Italia sau în Elveția? În Italia? Păi cu ce bani? Sau i-a stat tot voi? Ce postim! Lăsați-mă să vorbim! Taci! Nu mai râdeți! Nu mai râdeți! Ei, lasă, Davigo, definitiv, doctorul e băiat de ispravă. Evgenia îl iubește. Tu să taci! Tu ești vinovat! Tu și numai tu! Da, dar nu mă las! Plec la Varna! Plec după ei! Îi ajung eu din urmă! Da, degeaba, dragă! Sunt căsătoriți în toată regula, temeinică. Cum știi tu să faci lucruri? Nu mă las! Mă duc la episcop, mă duc la ministru, mă duc până la Dumnezeu, dar nu mă las! Nu! Ați ascultat Milionarul, comedie de Iordan Iovcov, traducere de Atanasie Gospodinov, adaptare radiofonică de Mugur Mardan. Distribuția a fost următoarea: Maslarski, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Bubev, Ștefan Ciubotărașu, artist al poporului; Cochicicov, Marcel Angelescu, artist al poporului; Liubinov, Gheorghe Trestian; Fanca, Eugenia Popovici, artistă emerită; Cristina, Virginica Romanovski, artistă emerită; Ciuncev, Tudorel Popa; Condov, Radu Beligan, artist al poporului; doamna Maslarski, Maria Vauvrina, artistă emerită; Fârgova, Natasha Alexandra, artistă emerită; Evgenia, Sanda Toma; Lazarinca, Draga Mihai Olteanu; comentatorul Horia Șerbănescu; regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit.